Salutare, domnul! Eu sunt Fatality! Astăzi vom juca Happy Wheels, Happy Wheels, Happy Wheels. Deci, vreau să spun că această joacă e interesantă. Deci, 0 s-au jucat. Bine, încercăm. Așa, Space, Shift. Cine sunt la mine? Wow. Cum? Mă, da. Stai, mă. Oh, fuck. Dai. Son, you okay? No, Dad. Rip, Victor. Cum? Altă joacă. Așa. Încercăm. Haide, băi. Mai repede! Nu. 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 What the fuck? What the fuck? Ce lag infernal. Hai să zicem că-i gata. Bine, hai, gata. Prea rău. Higuai, 2 euro. Cine, pe Dad să-l iau? Să-l iau pe Dad. Dad! What the... Fuck! Cum? Hai, ba. Aha, am înțeles. Asta e joacă. Cum? Ce mișcare? Pe moșneg să-l iau. Nu, că această stadie e imposibilă. Oh, battle room. Dad, te rog, fii puternic. Ce? What? Fuck you. N-am înțeles. Ce? Nimeni nu mă obligă. Prinde-te! Nu, ceva e cu stadia asta. Ce-s cu stadia astea noi? Pe Dad. Să le-o pe Dad. Fucking shit. Fucking... Dad! You fuck you guys. Yeah. Oh yeah. Oh. Fuck. Înapoi. Nu, cu Dad nu se primește. Să le iau pe Kitcher. Înainte. Fuck you. Haide. Hai ce? Fucking shit. Râmă. Hop. Wow. Șunta firm. Cât de șunta firm poți să fii? Z. Cum? Fuck you guys. Să-l pe ăsta. Pe buricel. Buricel! Fuck you guys. De ce? Fuck you! Nu, prea... What the fuck? What the fuck? Prea... Uite așa, altceva. De astea noi, dar și proaste. Ceva
No. Woo. Fuck. Solid. Nu. Mă interesează. Un fel mai știu și eu. 5 minute. Imposibil. Uile. Ok. Hai. Hop. What the? Come back on. What the? Cum frate să treci tu ea? Și ceva. Să-l iau pe... Nu pe Dead. Să-l iau pe... Aristocraft. Mata. Mata. Cum e imposibil să fii. Mata. No! Și eram un gangster. Aristocrat. Aristocrat. Hop. Yeah, fuck yeah. No. Yeah, fuck you. Doare. Cum? Naiba, habele. Încă așa ceva nu mi s-a întâmplat de mult. No. M-a nimerit în cap, da? Ok. No. Haide. Nu. Stă ăla și mă trage. Cum mai ești? Nu mă trage. Nu trec stadia asta. Imposibil, bă. Imposibil. What the? Fuck. No! Cum? Este! Nu! Nu! N-a putut să puie altceva. Cel mai bine așa. Nu, frate. Așa ceva poate să se întâmple. Ce-i bam. Nu iarăși. Hai! Victory! What the fuck? Deci aici se încheie episodul. Pa!